Iubitorii de câini nu ar mai avea în mod normal ce să obiecteze la proiectul votat de aleșii locali suceveni în această săptămână. Se va realiza o negociere directă la care pot participa mai multe firme, iar cea câștigătoare se va asocia cu administrația locală în proiectul de capturare, transport și predare a câinilor comunitari în adăpostul din Lunca Sucevei. Vrem să trecem cât mai repede la treabă în ceea ce privește strângerea câinilor fără stăpân. Normele de aplicare a legii sunt anulate la curtea de apel. Până atunci noi facem un contract de asociere până la definirea clarificarea licitației care este suspendată. Din estimările care le avem, acest contract va costa până în 30.000 de euro, respectiv 119.000 de lei plus TVA. Având în vedere faptul că este valoare până în 30.000 de euro, se poate face negociere directă, de aceea firmele interesate pot depune ofertă la Primăria Municipiului Suceava până pe data de 24 iulie 2014. Data de 24 iulie la ora 12 vom, avea ofertele din partea celor care sunt interesați să participe la această selecție de oferte. Așa cum se știe, sunt trei categorii de tarife pentru câini mari 60 de lei, câini mici 50 de lei, câini mijlocii 30 de lei. Maxim poate să fie 30.000 de euro acest contract. Până acum noi n-am cheltuit niciun leu pentru gestionarea câinilor fără stăpân de 10 ani când sunt primarul municipiului Suceava, dar nu poate fi un act de bravură atât timp cât nu am rezolvat problema. Având în vedere faptul că o condiție de anulare a contractului este condiționată de prinderea minim 250 de câini pe lună, să avem eficiență din prima lună și în următoarele luni să strângem 500-700 de câini de pe străzi de municipiul Suceava, sigur am pus un preț mai mare la câinii mari, să fie mai tentant, pentru că principala problemă pe care o avem câinii se referă la cei mari, care sunt agresivi, periculoși, și dacă îi strângem 500-700 de câini într-o primă etapă de pe străzi câinii mari, deja este un lucru bun și îi ducem la adăpostul din Lunga Sucevei. Între timp sterilizăm, facem și contracte, parteneriate de sterilizare, aplicăm legea actuală așa cum este ea și sperăm să rezolvăm această problemă.